Bine ați venit la un nou episod. Astăzi să facem un episod mai special, care va fi vorba despre asta. Și zic asta pentru că normal că eu trebuie să fac ceva. Și în acel ceva va fi următorul. Eu am gândit să fac o nouă serie în care să se numească Poliția Cringe-ului, pentru că sunt destul de multe videoclipuri cringe și nu mă refer numai de la Pie și Alin, mă refer în general. Și eu o să iau și o să vă citesc câteva idei de-astea un pic cam prăjite, să zicem. Adică am făcut prank, au intrat cameramanii peste noi, nu, cameramanii cămătarii, mă scuzați. Noi o să reacționăm logică la asta, doar că mai întâi trebuie să vă spun despre ce este vorba despre această nouă serie. Nu? Adică așa mi se pare ok și normal. În primul rând, o să punem așa, bun. Deci, ca să fie mai ok și ușor de înțeles, o să avem de după fiecare videoclip cringe, dacă considerăm noi că este cringe, să ne uităm la el și îi dăm o notă. Easy, nu? Pe cât de cringe, de la 1 la 10, adică dacă e foarte cringe, îi dăm 10, dacă nu-i deloc, 1. Și asta avem așa. M-a inspirat un pic cu ideea de la fotbal. Adică o să avem cartonașe care n-am apucat să le fac, dar o să le am pentru episodul următor. Eu o să am cartonaș verde, care este cea gen... Ok, nu-i cringe, ai scăpat. La galben eu le-am aici. Puțin cringe, dar merge. La cartonașul galben. La portocaliu ar fi gen ultima... Nu știu cum să explic. Ultima intenționare, adică e cam cringe. E puțin cam cringe. La roșu e deja foarte cringe. Enorm cringe. Și așa. Și ești condamnat la o închisoare. Și nu orice fel de închisoare, închisoarea cringe-ului. Și mai avem cartonaș negru, pentru că trebuie să facem. O să citesc direct. Interzis în Liga Anti-Cringe se acordă doar pentru cele mai exagerate cazuri și foarte rar. Și de ce zic interzis în Liga Anti-Cringe? Cringe? Pentru că greu să explici, frate. După atâta timp de nefăcut școală, cred că rămân analfabetă complet. Deci, la cartonaș verde, dacă zici cartonaș verde-negru, nu mai ai ce căuta pe acest canal. Nu vom mai vorbi despre acea persoană pe acest canal și nu o să mai aibă ce căuta acea persoană pe acest canal. Cam asta e. Excludere totală. Ok. It's hard. Ok? Stai că am dat prea tare. Bun, hai să intrăm. Să vedem despre ce e vorba.
Ok, stare în peste intro, că nu am nevoie de intro. Am doar nevoie de faza în care vine el. Cam de aici. Cam de pe aici. Cred că o să înceapă. Deja e un, deja e un pic inter ciudat. Dar gen, deocamdată cartonaș verde. Eu o să comentez de la după reacție, adică după asta, ceea ce înseamnă că vreo 2 secunde. Ok, asta e deja de cartonaș galben. Galben, portocaliu. Adică, ok, înțeleg, you are very, very happy for that, but he's a child, man. Este vorba de un copil, nu cred că poți să faci în halul ăsta la un copil. Bine, nici nu știu ce reacție ai avea, dar ok, amuzant, amuzant. Și atât, adică ești fericit și asta a fost. Nu trebuie să faci chiar așa. Ok, hai să continuăm. Deci, deocamdată a ajuns la nu, portocaliu. Nu cred că dacă ești un viitor părinte, faci și sari și faci așa, adică hai să fim puțin normal, nu faci în general, așa, dacă faci așa, că nu știi cum trebuie să faci, pesc.
Ai, cred că l-am la punct. Frumos. Așa. Deci, eu vreau doar să-i văd reacția lui de aici încolo și oprim, că e prea de tot. Nu mă gândesc înainte să rea a un copil de 5 ani în trambulină. Și acum cred că cel mai probabil va plânge ca un copil de 5 ani. E o leacă, dar vedem. Hai să vedem un final prank-ului. Cred că ia fi în cadrul, ia. Dar camera e pusă doar gen... Ok, rec. În prima vitrină sau cum? Nu prea pare că da ceva din după ea.
dar nu vreau să văd continuarea. Bă, mi se pare că rămas de un, să spunem, portocaliu. Da, și notă, nu știu. Notă, 4-5. Nu e atât de rău, dar reacția exagerată nu e pentru mine. Bine, sunt mult mai multe și dacă vreți voi să reacționăm la asta, spuneți dacă aveți videoclipuri care vi se par foarte, foarte cringe. Lăsați în comentarii și vă aștept ideile în viitor. Vă mulțumesc foarte mult. La revedere! Da, stai. Și înainte de toate, nu uita de subscribe și stai canalul mai departe și dacă mai vrei încă un episod de Poliția Cringe. Pa, pa!